Fii fericit cu ceea ce ai, dar aspiră la cel mai bun. Cât timp există viață, există speranță. Fii atent cu o glumă. Poți fi înțeles greșit. În viață, ascunde-ți nefericirile ca să nu le faci pe inamicii tăi fericiți. Orice om poate face greșeli, dar doar un idiot persistă în eroarea sa. Întotdeauna amintește-ți că cel mai mare deșeu pe care îl poți face este deșeul de timp. Lasă persoana să vorbească liber dacă vrei să auzi adevărul. Este calitatea specifică a unui prost să perceapă greșelile altora și să-și uite propriile greșeli. Nu folosi timpul sau cuvintele cu neglijență. Niciunul nu poate fi recuperat. Un cămin fără cărți este un trup fără suflet. Amintește-ți că sărăcia nu apare prin diminuarea bogăției, ci prin multiplicarea dorințelor. Marile lucruri nu sunt realizate prin mușchi, viteză sau dexteritate fizică, ci prin reflecție, forță interioară și judecată. Zâmbește mult. Nu costă nimic și nu are preț. Dacă intenționezi să consulți pe cineva despre problemele tale, uită-te mai întâi la modul în care acea persoană își rezolvă propriile probleme. Fii curajos. Chiar dacă nu ești, prefate că ești. Nimeni nu poate deosebi diferența. Dacă ceva merge prost, fă opusul. Cultivarea minții este la fel de necesară ca hrana pentru corp. Ai grijă de reputația ta. Este cea mai valoroasă avere a ta. Nimeni nu-ți poate oferi sfaturi mai bune decât tine însuți. Tăcerea este una dintre marile arte ale conversației. Judecă-ți succesul după măsura în care te bucuri de pace, sănătate și dragoste. Amintește-ți că o căsătorie de succes depinde de 2 lucruri. Găsește persoana potrivită. Fii persoana potrivită. Mai multă lege, mai puțină justiție. Nu râde de bătrânețe, te apropii de ea. Funcția înțelepciunii este să facă distincția între bine și rău. Obține-o prin persoasiune, nu prin forță. Niciodată să nu mergi în exces, ci lasă moderația să-ți fie ghid. Trăiește așa cum poți, dacă nu poți trăi așa cum vrei. Pacea este libertate în liniște. Nu cumpăra ceea ce ai nevoie, ci ceea ce este necesar. Siguranța poporului trebuie să fie legea supremă. Nu discuta niciodată despre bani cu oameni care au mult mai mult sau mult mai puțin decât tine. Memoria este tezaurul și gardianul tuturor lucrurilor. O pace nedreaptă este mai bună decât un război drept. Nu mi-e rușine să recunosc că sunt ignorant în ceea ce nu știu. Marea glorie a vieții constă nu în a nu cădea niciodată, ci în a te ridica de fiecare dată când cazi. Nu poți fi pregătit pentru ceva în timp ce crezi secret că nu se va întâmpla. Totul pare întotdeauna imposibil până când este realizat. Conduce din spate și lasă pe alții să creadă că sunt în față. Nu pierd niciodată. Ori câștig, ori învăț. După cum am spus, primul lucru este să fii sincer cu tine însuți. Nu poți avea un impact asupra societății dacă nu te-ai schimbat pe tine însuți. Nu mă judeca după succesele mele, ci după de câte ori am căzut și m-am ridicat din nou. Toată lumea poate depăși circumstanțele lor și poate avea succes dacă sunt dedicați și pasionați de ceea ce fac. Educația este cea mai puternică armă pe care o poți folosi pentru a schimba lumea. Deși sunt o persoană gregară, iubesc și mai mult singurătatea. Un învingător este un visător care nu renunță niciodată. A fi liber nu înseamnă doar să te eliberezi de lanțuri, ci să trăiești într-un mod care respectă și sporește libertatea celorlalți. Ce contează în viață nu este doar faptul că am trăit,
ci este ce diferență am făcut în viețile celorlalți care va determina semnificația vieții pe care o ducem. Trăiește viața ca și cum nimeni nu te-ar privi și exprimă-te ca și cum toată lumea te-ar asculta. Trebuie să folosim timpul creativ și să realizăm întotdeauna că timpul este întotdeauna copt să facem binele.